Așa. Bun. Episod 3, tras 1. De ce aveți o portocală pe masă? Ca să n-am un măr. Pentru că tartatan. De-aia avem o portocală tartatan avec le fait dans le vin. Avec les gimbire et le portocale et le feuilletage d'attendre le... Vedeți. Am să începem până a curăța perli. Acum nu știu dacă trebuie să filmezi tot asta. Păi cu chimișou. Adevărat. Poate. Ai și tu dreptate. Ce face? Farfurie, da. Câte dreptate. Ar putea sta o farfurie aici. Ar putea. Pe care spui cojile, să puneți în ea, da? Pe care să pun cojile, în care să curăț în ea. În episodul următor, Gabriel cu loc vânat. Ce s-a întâmplat? Asta facem sarmale. Să zici că ține aia, să-ți tragă durerea, știi? Să-ți tragă Să rău. tragă la... Vorbește frumos. Para, nu cu asta e para. Pere. Asta e coaptă așa tot? Aici? Da? Am ce coaptă. La câte episoade vrei să ne oprim? Da, două? La două, că nu mai e tricouri. Ei da, atâtea tricouri câte episoade. O sponsorizăm. O pete, ahau. Să mănâncă timpul. Fasole cârnați. Nu, confleuri. Ce? Mâncăm confleuri. Confleuri cu cârnați. Scoatem mezul. Avem sâmburachia. Ce origine are rețeta asta? Franțuzească? Franțuzească foarte. Tart tatin. Tatin, cred că o chema pe unul și tot acolo. Nu știu, chiar nu m-am interesat de unde tart tatin. Eu, qu'est-ce que ça tatin? Era copilul care cerea tatălui o tată. Era tartata. Père, oui. Comment tu veux dire le pampus? Pipi, pampus. In the meantime, punem la caramel. Oui. Caramel, sucre. Sucre, ăsta e sigur de zahăr. Nu e sucre? Va. 250 grame. Chilișa. Punem așa și lăsăm să se facă garamel. Așa. Și avem și leun cu care dăm pentru perlele alea. Pregătim niște bucăți de coajă de portocală care să le folosim la fer. Oui, le gimbir, că ăsta mi le să curăț. Tatăl meu, de ce nu curăț cu lingura? Milene. Da, știu. Așa, am tăiat pe băiatul ăsta. Avem și pe băieții ăștia aici. Pun băieții ăștia așa. Se pune coaja asta aici așa. Și se au perle și se montează și dânsul aici așa înăuntru. Vin? În vin, da, în vin. Așteptăm. Ar
bine să dăm drumul și la cuptoreanu, dacă tot o să-l și folosim. 180 de grade, De la fel. de sus și de jos. Altă începe să facă bulbuci la vinuț. Bulbuchili. Mai. Iunie. Mai. Nu? Aha. Close. Care le lăsăm la fiert circa 10 minute ca să se moaie și să asimileze tăcerea de zi. Să tragă de acolo treaba aia bună. Revenim în 10 minute. Gata, 5 secunde dacă ai impresie. Ăla-i un. Cel mai mult unt. Cel mai unt. Așa, și acum tot s-a făcut ăsta de caramel. Aici mai avem nevoie de foc. Turnăm frumos aici așa. În fundul tăvii în care se va monta toată nebunia. În timp cu perele se ia alatul de poetaj. Care a stat să se decongeleze. Care să-l întindem un pic. Doar un pic, nu foarte mult, cât să se subțieze un pic, nu trebuie foarte subțire, trebuie doar cât să acopere vasul pe care îl folosiți. Haide, bă, tot, cum te poți la tot și-ți blând. Perli. Mamă, ce miros. Știu ce beau azi diseară. Nu? We are ready. Acum scoatem perle, care au stat aici așa frumos la fert, la înmuiat, la îmbăiță. Nu? Copii, se trage puțin show aici. Doare la banană. Se face și cu banane tarta asta, dacă vreți. Și ne-am mătii. Crezi că scapi? Așa, crezi tu? Spoiler alert. Obiectele scoase din ceva ce fierbe, fric. Adică un buchet de par? E de unde te cumpăr pitiu. Nu te cumpăr de fundacinea. Costinești. Ăștia ai răsut. Toată lumea mâinile în zaie? În zaie. N-ai răspuns bine pentru că tu nu ești Costin. Costinești, tu ești Gabrielești. Hai să punem băiatul ăsta aici așa. Așa. Care se taie. Încă să așa frumos pe margine ca să taie excesul. Crezi că e cea mai bine dacă făceai cu coca? Oh. Pam. Așa, și să luăm pensulic, care este cea mai bărbătească pensulă. Tu fluturi. Ca să nu bălângă. Îl mungim pe băiatul ăsta aici. Așa, după ce îl mungem toate cele, îl luăm și l-aruncăm în ciuptor. Ta-da! Acum lăsăm până se rumenește. Revenim cu răsul final. Și cum am masă, uite-mă tu. O răsturnăm pe asta fără să ne pârjolim. Gonna be interesting. Very
interesting. Talent. Ei, acum scoate mâna. Nu mai zic. Ba da, gata, mă descurc. Cred că eram singur ce făceam. Nu știu ce e. Muream împușcat. Vezi? Să-ți mâna. Vezi, o la o parte. Moment. Calm. Răbdare. Așa. Acum ar trebui. Vezi cu băiatul ăsta. Trebuie să la o parte. Multă mizerie, dar mizerie bună. Frumos. Ha? Frumos. Like, share, subscribe. Popoțel. Thank you.